Mulțumesc! Bună dimineața! În ceea ce urmează se va disputa în etape partida dintre Dumbrava, echipament bleu, cu Portocala Mecanic CS Ciurea. Deci ce se poate dovedi decisiv în stabilirea campioanei, în mare parte. Vă voi lăsa în cele ce urmează cu Mariana Mânar, comentatorul partidei. Ne pregătim de start, așadar, mersi mult! Nu mi-era uscat. Din cauza asta. Oricum, până nu termin cafea, nu dau timp. Mulțumesc, da. E și 8 minute. Remarcă și arbitrii partidei Marian Nistor că CSU e ca însuțire astăzi. Va primi minute și domnul vice, domnul Mihai Pătlăgică. În poarta va fi apărată de Nicu Voicu. Îi vedem pe Gurzun, Tănasă, Pica Paraschivei, domnul Mihai Pătlăgică, Nea Petrică, Neagu, Vasile Tănase, Dașul Fiera lui CSR, Nicu și Fum, proaspăt reîntors la un turneu copii, acolo unde a câștigat alături de fiul său primul loc într-o finală cu CSD. Așteptăm în cele ce urmează comentatorul oficial al partidei, dacă îl putem numi așa, Mariana Mânar, antrenorul lui Young Boys ceva mai devreme, 7-3 cu FC Tineretului, un hat-trick al lui Dancio. A fost un joc la discreția lui Young Boys, care câștigă după o lungă perioadă de timp. Ultima victorie data, dacă nu mă înșel, în fața penultimei clase. Acum am vins-o pe pădașa clasamentului, pe Tineretului. Vine și Marian, așa că îl voi da pe data ce va ajunge. Ți-am făcut de toate, Marian, stai un pic. Nu stai prea departe, da? Da. Da? Da. Mulțumesc. Bună dimineața, stimați simpatizații ai de Ciurea. Astăzi da meciul dintre FC Dumbrava și CS Ciurea. Mariana Mânar va comenta meciul. Sperăm într-un derby foarte intens și cu mult fotbal. Astăzi, în proporție de 90%, 95% se va decide campioana. Dacă Dumbrava învinge azi, următoarea etapă va fi un meci mai ușor. Cred că 99% va fi campioană. La CS Ciurea lipsesc cam mulțișori jucători. Neagu, Tănasă la minge, Calistru, bravo Pici. Soroceanu, Calistru. Iau de la capăt. Florea.
La CS Ciurea Baciu. Calistru și Andrei Florea a ieșit out. La CS Ciurea văd și domnul Vici a prins lotul astăzi. Tănase Neagu. Un jucător foarte bun, numărul 10, Buză. Nicule, hai să văd ca la 30 de ani, nu la 40, nu? Da, faul pentru Tănase Pici. Da, un șut bun al lui Pici. Florea. Calistru. Iarăși Florea. Florin la minge. Da, un joc de tatonare, amândouă echipe văd că se tatonează. Un sistem foarte nou văd la CS Ciurea acum. Da, foarte frumoasă. Nu i-a reușit. Da. Ce? De ce? E prea aproape de gura ta, cred. Sau de prea tare? Da, nu știu că deschis sau am înțeles. Nicu Mertic, centrare, nu-i nimeni în fața porții. Prinde Pavel. Buză. A fost faul, da, faul pentru... Da, a fost faul clar. Băturav de Tănase. Din câte se observă la CS Ciurea nu este nicio schimbare. Lipsesc mulți concedii. Îl aștept și pe domnul Manu ca să-i transmit maneaua. Pici. Out pentru CS Ciurea. Tănase Radu. Pici. Da. A fost în prima fază, cred că fault, a lăsat jocul să continue. Da. Tocmai asta spuneam, că n-ai vrut să cazi. Se observă că Dumbrava pasează un pic mai bine. Da. Calistru. Sebi. Florea. Mertic. Nu prea are cu cine. Da, fault clar, da, fault clar. Prea ușor să... Se știe că Nicu mai are obiceiul de a sări în bazin. Știi, vulpoi bătrân știe să cadă și obține ce-și dorește. Marian Gurzum, Ciprian Fum, Petric Neagu. Hai. Da, bate Dumbrava out.
Da, fault în atac. Nu, ia uite. Deci nu prea a fost fault în atac, după părerea mea, dar... Da, a fost la Ciprian Baciu. Da, deci credeam că la Tănase a fost fault, dar nu, deci la Ciprian Baciu. Observându-l pe Sebi. Da, Da, se pregătește și domnul antrenor al echipei Dumbrava. Cred că a fost până acum a pregătit grătarul. Da, îl observ. L-a prins de Grecia, cred că o băut mai mult în berii. Da, cred că au pus ceva, un cârnăcior acolo. Îl așteptăm și pe domnul Manu, nu? Domnul Manu va comenta meciul de Luceafărul și cine? Meci foarte restrâns. De posedare cel de la Dumbrava, Soroceanu, Ilian, Florin. Și vedem acum mâna pe adversar, nu Floiere. Radu Tănasă, Florea, Florică, Sebi, Calistru. Da, schimbare de direcție. Și acum cred că e de lui Buză. Da, centrare foarte bună, prinde Nicu. Acum domnul Vice la balon. Da, pasă foarte bună la întâlnire. Radu Tănase, Vasile Tănase, Nicu Mertic și se oprește atacul celor de la CS Ciurea. Din câte se observă, parcă încep să domine Dumbrava. Au un pic și vântul. Da. Centrare bună, blocaj. Să vedem cât îi ține pieptul pe cei de la CS Ciurea, că nu au nicio schimbare. Dumbrava au 4-5 schimbări. Radu Tănasă, aici. Dumbrava deposedează. Soroceanu. Burzum schimbă. Florin și cred că va încerca au de poartă, da. Bate un pic și vântul. Arbitru, de ce să vorbesc? Dacă este un arbitru foarte bun, schimbă tricoul la fiecare meci. Cartonașul poate le uită. Da, foarte bun și aici, Radu Tănasă, Mertic și băi, ocazie celor de la CS Ciurea. Da. Vorbește Calistru. Florea, Calistru, Sebi, iarăși Calistru, un doiuri. Da, și se termină, nu. Florea, Sebi, Buză. Un jucător foarte bun, Buză. Chiar l-am apreciat joi când am făcut o selecționată diviziei de Ciurea. A fost cred că cel mai bun jucător, Buză. Un potențial de viteză foarte mare. Păcat că nu se duce la alte echipe. Divizia Liga 4, Liga 5. Un meci echilibrat, dar out pentru cei de la CS Ciurea.
tot out pentru CS Ciurea, Florica dă în out. Nu se vede nimic, că la Bogdan acolo fum, nimic, așteaptă, cred că să dea primul gol. Și după aceea să aprind flăcările. Da, și atât. Se oprește atacul celor de la Dumbrava. Tănasă. Observ că nu prea reușesc cei de la CS Ciurea să iasă din jumatelor de teren. Florea, Tănasă, tot Tănasă, Vasile, Petre Neagu, Radu Tănasă, Ciprian. Un pressing foarte bun făcut de cei de la Dumbrava, dar Pici la balon. Da. Iarăși. Da, a fost fault, da. Nu a fost fault. A fost fault, a lăsat locul jocul noi și centrarea. Prea ușor acordat, dar na, a fost. Ratarea lui Tănase. Două situații de poartă. Da. Două ocazii. Dumbrava nu prea a avut nicio ocazie până acum, chiar dacă domină. Ai văzut să scape pe contraatac CS Ciurea și să-l împingă o bobiță? Da, e posibil, dar condiția fizică va Da, păi aici am spus mai înainte că nu au nicio schimbare. Nu prea cred că spațiile de Dumbrava nu prea are, dacă ești în afară de Țapu, care e mai tânăr, mai e mare. Iulian, stângaci, Marnic, da. Iulian nu l-am văzut. Da, este pe margine. Ia uite Buzan. Nu cred că poate juca azi, nu-l văd echipat pe Iulian. E cu copilul. Da, cred că e accidentat, da. De asta joacă și Florea, văd, fundaș dreapta, care el e mijlocaș la... Uite, și acum corner pentru CS Dumbrava. E genul de meci în care dacă marchezi... Care marchează primul câștigă. Adică dacă marchezi cât de se mai deschide jocul și... Da, corner bătut foarte prost de Sebi. Da. Cred că... Auzi, Robi? Cred că Bogdanel are șlape aia din Grecia, că nu are curaj să-și pună ghetele în picioare, văd. Azi nu va prinde minute, doar de la 3-4-0 încolo, dar nu cred că e caz. Cred că s-a schimbat să facă numai poze. Da, bravo, Florin. Azi e mister, da, misterul micilor. Mister pe teren, da. Fault clar la Mertic. Se impunea și un cartonaș aici. Lovitură de la spate. Da, un cartonaș galben, 3 beri. Din cât mă uit pe foaie de joc, numai 9 jucători are CS-ul. Număr fix. Nu văd nicio rezervă. Da. Deci cred că și capitan de echipă e Pătlăgică. Domnul Vice, da. Da. Lovitură respinsă de celor de la Dumbrava. Pici, nu știu cum face mingea, parcă e lipită de acest jucător. A fost un jucător foarte bun la autodriver de la Divizia Galatică de Bahlui. Păcat că anii au trecut, un jucător foarte bun. Joacă aproape cu timp. Daniel, n-are. Ia uite. Ocazii cum. Ciprian Baciu la minge. Da. Un meci care... Da. Da. Celor, uite, un pic se iau la harță Vasile Tănase și cu buză. Nu le mai ajunge
Ia să vedem ce măsuri ia domnul arbitru. Îi atenționează că la prima vor fi sancționați. Da, nervii de acum încep să nu le iesă jocul nici la una, nici la alta. Un joc de tatonare, cum am spus și mai înainte. Soroceanu, Calistru, Sebi. Da, schimbare de direcție la Florea. Calistru. No, cei ce se ciură să apără frumos în apărare. Cam greu să sparge apărarea. Florea. Florin, Lucian, Soroceanu. Da, Calistru. Da. Nervii sunt întins la maxim. Vasile Tănase, văd că da, a început circul de acum. Da, nervii sunt la maxim. Tocmai ce spuneam, deja încep nervii. Vasile are galben și cu Calistru. Da, la Vasile, atenționându-l și în faza mai devreme, la prima va primi cartonaș. Vasile este puțin nervos. Se uită cam urât la domnul arbitru. Au un pic vântul Dumbrava. Să vedem acolo, nu cred că se poate, doar dintr-o deviere. Da, Pici respinge Pici. Lucian cu Pavel. Un portar foarte bun pe care eu l-am avut la Liga 4 la Bârnova. Da, diagonal, acolo lăudam. A încercat el diagonale de ele de-a lui. Auzi, Buză recuperează la Baciu. Sebi. Nu a fost niciun hands încă acolo. Florea și Petrică Neagu. Scoate mingea de acolo Gurzum, Sebi, Vasile Tănase și da, Florin îl plachează, mai bine zis, pe Nicu Merti ca să nu poată să se întoarcă. Aut pentru cei de la Dumbrava. Aplaudă antrenorul celor Bogdanel Costea. Florea Marnică. Ciprian Baciu respinge. Da, cred că nu vom avea un meci spectaculos, că mă așteptam la un joc mai dârs din partea celor la Dumbrava, dar văd că au intrat un pic în jocul celor de la CS Ciureș. Da, de bună pasă de-a lui, dar preluare lasă de dorit. Pici, Baciu, da, nu mai are Ciprinel, nu mai are el anii ăia când avea sprintul ăla. Așa, Ciprian, prea lungă e dat pe aici. Nu mai are 25 de ani. Florea, Calistru, schimbare, da, pasă, da, la Marnică, nu mai lungă. Am spus că bate un pic și vântul. Da, totuși suntem în minute bune, scorul în continuare rămâne 0-0. Da, cred că a fost un pic de fault acolo la Nicu, dar
Pici. Soroceanu. Da, Buză. A început și domnul antrenor să țipi cam tare, văd acolo la jucători. Da, Nicu Mertic și cred că sigur, da, fault clar. Dar nu, fluieră. Tura asta nu l-a mai păcălit domnul arbitru, Soroceanu. Soroceanu trece de Neagu în fața porții, Ciprian Baciu. Aici, da, bate CS Ciurea. Da, și la mine mi s-a părut fault, totuși fault. Nu e. Pici. Nicu Mertic. Schimbă cu Pici, de bună, diagonala, dar mingea e în stufăriș. A ieșit la Consiliul Local, nu la... Da, Ciprian Baciu, Petric Neagu, Radu, da, păcat de pasă. Lucian schimbă cu Soroceanu. Da, pasă bună celor de la Dumbrava. Păcat de... Da, fault iarăși pentru cei de la CS Ciurea, fiind observaționat Ciprian Baciu. Bate pe Tecăneagu. Da, Marian Gurzum respinge, Vasile Tănase și iarăși să vedem pe Nicu acum. Iar. Da, fault, da, a fost fault. I-a ținut piciorul din spatele lui Mertic, l-a lăsat intenționat ca să-l poată da jos. Știi, vulpoi bătrân. Țin minte că acum vreo 12 ani venise Nicu Mertic din Spania și chiar m-am zbătut foarte mult să-l aduc la CS Ciurea, atunci chemând sub Foresta Ciurea echipa. Un jucător foarte bun, un potențial maxim la loviturile de cap. Cred că toate golurile care le-a dat el în cariera lui, cred că mai multe dau cu capul. Calistru acum la minge, Calistru cere Buză, îi dă pasa, răspunde iarăși Buză. Da, și 1-0 pentru, marchează Buză, 1-0 pentru Dumbrava, da, șut frumos plasat la colț lung. Da, se bucură cam toată tribuna. Am toți cred că își doresc ca Dumbrava să ia campionatul. Cred că Alex Rotaru acum stă cu degetele la picioare unul peste altul ca să egaleze CS Ciurea. Te salut, Alex, dacă te uiți la meci. Radu Tănase, Vasile Tănase, Ciprian Baciu, Florea respinge, Lucian, Soroceanu a început deja un moment bun, da. Dumbrava a deschis scorul fix înainte de pauză. Da, nu s-a așteptat nimeni la șut, i-a și lăsat culoarea lui Buză. A fost o execuție personală foarte bună. Vă spuneam, e fix golul de care ai nevoie într-un asemenea meci, în care se simt nervii. Da, deja nu prea... Intre cu 0-0 la pauză, după aia mai trec vreo 10 minute la doua, deja încep să... Soroceanu și Buză iarăși da, șut, dar atât, blocaj. Cred că au început să se desfacă, da, iarăși fault la Florea, asupra lui Mertic. Da, primește cartonaj galben Florea pentru comentarii la adresa arbitrului. A fost un fault de joc, trebuia să tacă. Iauzi, deja Bogdanel are 9 galbeni, spune de plătit. Ciprian Baciu, Marian Gurzum primește, Mișa Pătlăgică,
Se mișcă stuful în spate. Da, cred că, Se caută mingile de la primul meci. cred că este vulpoi după minge acolo. Cine este? Danciu, tu ești? Nu vreau. Iarăși încep comentariile, văd, la adresa arbitrului. Florea cu... Da, Florea cred că ar trebui scos din tren, că este prea nervos. Da. Da, văd și pe Florin acolo, că Florin este un băiat tăcut. Văd că și el a început să... Cred că este foarte supărat de căderile lui Nicu Mertic. Da, pici. Calistru, Buză. Da, și nu se încheie atacul celor de la Dumbrava. Petrică Neagu primește. Ciprian Baciu, văd că Calistru începe dansul pinguinului cu comentariile. Pasă la Sorocean, nu păcat de pasă. Pasă bună. Da. Pasă lui așa la Pătlăgică. Pasă bună la Merti. Chiar să vedem dacă sare în bazinear. Out pentru cei de la CSC. Să vedem acolo la Nicu, poate are o cădere iar acolo. Ia să vedem Marian Gurzum, centrează. Respinge Lucian de acolo. Mingea ajunge la portarul CSC-urea la Nicu. Îi dă pasă lui Neagu. Aoleu, a dat cu Faishfingerul. Dacă te vede Emil, acum ai dat cu Faishfingerul. Da. Pasă la Florin. Pavel. Florea. Da, cei de la Dumbrava îi așteaptă aici. CSC-urea. Da, văd că încep pasele. Cred că așteaptă pauza cu nerăbdare băieții. Florea, Calistru. Buză, Calistru iarăși. Bravo. Radu Tănase. Mingea ajunge la pici. Să vedem atacul celor de la CSC-urea. Da, nu, dacă îi lasă spațiu. Nu, faul, nu, bă, asta numărul 1, Doru. Pasă greșită celor de la Dumbrava. Petrică Neagu primește. S-a schimbat un pic jocul de la primirea golurilor celor CSC-uri, au ieșit un pic la atac și asta să nu-i coste. Lăsând spații, da, ceea ce spuneam deja, spațiile au început să se vadă. Uite, mă uit chiar Pici, Nicu și cu Pătlăgică sunt 3 vârfuri. Da. Și apără Nicu. Șut bun al lui Lucian. Hai! 30 secunde, cred că da. Cred că este gata prima repriză. Schimbare de direcție a lui Lucian. Da, și tocmai spuneam, s-a încheiat prima repriză cu scorul de 1-0 pentru Dumbrava. Gol marcat de Buză. Da, văd că a început să... Dar ce, Lucian, el nu prea comentează, Lucian. Prea mult. Dar Lucian, el nu prea comentează. Deci, ăsta Florin. Am văzut... N-ai auzit. Comenta la toate cele 4 decizii care le-am dat împotriva lor, el pe fundal s-aude. Aha. Decât de asta am și dat. Da. Vă rog. Am 40 de cartonașe care nu sunt
automatic la bănuți. Ce vreți acum? Mă duc să iau banii. Nu stați să leagă. Nu trebuie să leagă ei bani din buzunar. La pauză te rog să-i chem și să-mi spui care nu a plătit cartonul. Aici e vorba da, comisia de... A venit și domnul antrenor de la Brava. O declarație la pauză? Deocamdată nu, Dani. Ești nervos? Care nu a achitat. Văd o nervozitate din partea ta, dar... Le-am spus, dar nu vreau. Calistru, dacă te uiți, el începe circul și îi strânește și pe Florea și pe Florin. Care Florin? Ei sunt nou joacă și ne-am mișa. Sincer, nu vreau să continui, adică nu contest nicio... Adevăr că acolo s-a codat după minge. Dar aici l-am văzut partea asta când o dat. Aici la Ciurea. Și am dat după aia galben. Da, de exemplu, Tănat a fost atenționat prima dată. Meciul frumos, dacă echipa Brava nu poate să paseze, nu e din arbitru. Da, Marian, nu știu că a stat așa. N-am nicio problemă cu ei. Comentarii, eu comentarii nu le suport. Vedeți că sunteți în direct, deci tot ce se Dar nicio problemă, când am venit să doar atâta. Eu sunt foarte aproape de comentatorii tăi, ai grijă tu la comentatorii tăi. Ia și stăpânește-l pe Calistru și... Eu înțeleg, deciziile nu au fost reale, au fost bune. Orice fault care l-a dat la Mertic, să știi că a fost fault. N-a fost, ăla acolo 10 metri. Acolo? Când nu l-a dat, O lăsa piciorul în urmă. Da, dar ascultă-mă, a luat mingea. Dacă e mingea în Bogdan, trebuie să dai la partea adversară și tu Ați venit un faul la mama dracu în tur. nu mai ești. Da. Mama, mă. Practic un aut acolo. Ce meci este după ăsta? După ăsta? Slobozia cu Stelarul, dacă nu mă înșel. După aia Luceafărul Ul și Astoria cu Amont. Și domnul Rotaru este venit, nu? Nu știu. El cred că stă acolo la plajă, cred că îi urmărește acolo din Italia. Când vede 1-0 pe Dumbrava, zice, mamă, de ce n-am fost și eu acolo? A văzut, în divizii totul e transparent, inclusiv discuțiile cu discuții arbitru, la pauză, da. Microfonul. Da, aici îl avem acum pe partea stângă pe domnul Vici, să vedem, domnul Vici, să vă vedem în un interviu acum, 2-3 cuvinte să spuneți înainte de pauză. Totuși este 1-0 pentru Dumbrava. Noi ne jucăm șansa până la final. Da, e corect, dar s-ar putea să se piardă CSU și locul 3. Titular nu. Pe lângă faptul titular, dar integralist, că nu vă nicio... Nu, se cunoaște că nu este domnul Emil și domnul Tudosă ca să facă influențarea, nu? Emil acolo motivațional măcar dacă nu joacă. Da. Nicu, tocmai te lăudam un jucător acum 12 ani de zile, marcai din orice poziție. Auzi acasă. Ba da, auzi acasă, Ciprian, am spus că ești un băiat jos pălăria. Dar numai că vrei să strângi decât pe Calistru. Da. Ați fost cu echipieri, da. Pasă frumoasă celor de la... Și șut nasol al lui Sebi, n-a prins mingea. Da, bate Dumbrava. Dumbrava bate. Marcaj foarte strâns al lui Florin la Nicu Mertic, că îi suflă în ceafă tot timpul. Soroceanu schimbă cu Lucian. Dacă era 100% concentrată numai pe fotbal, cred că Dumbrava avea pe puțin 2-0. Da. Are și tensiunea unui meci care se poate dovedi decisiv aici. Da, n-ai văzut 1-0, conduci ea că te prinde pe un contraatac și ți-o dă Mertic. De aia, dar s-au pici dintr-o fază fixă. Pe tocmai ce spuneam. Pe că Alex Rotaru acum se roagă. E greu, eu cred că se va detașa Dumbrava. Da, să vedem, da, că am început deja spațiile diagonală lui Calistru la minge și apără Nicu. Da, chiar și o dominare a celor de la Dumbrava nu prea le dă voie la CS Ciurea să iasă din jumătatea lor. Lucian deposedează, Petrică Neagu
Iulian Gugulic acum se gândește acolo pe banca de rezerve la strategia jocului cu Baby. Calistru, iarăși s-au întâlnit cei doi. Lucian, Buză, Radu Tănas, Petrică, Lucian de simplu un out. Calistru, schimbul cu Soroceanu. Da, văd un 4 contra 2. Se desprinde Ciprian Baciu, fundașul de fer. Vorba lui Nea Ion Carp. De câte ori a lipsit Ciprian Baciu, TS Ciurea a luat bătaie, dar acum nu mai ține norocul cu el. Este în teren și totuși scorul este 1-0 pentru Dumbrava. Un comentariu de la Alex Rotaru acum am deschis că se pune presiune pe arbitru, CS în cea mai slabă formulă de sezonul ăsta și Dumbrava pune presiune pe arbitru. Așa este, asta e pur adevăr. Da, dai seama că Cu CS nu știu dacă am prins-o vreodată atât de subțire, că lipsesc. Măcar dacă erau încă doi jucători, Alex Păi nu Popa, este care pleca Alex Popa, Daniel Nicola, Nicola, măcar Alex Popa și da, îl salutăm, Kevin. da, și uite, chiar și Kevin. Succes. Și uite, vezi 1-1. Hai, Dar tu cu cine ești azi, Maria? Nu țin, nu zici că ești. Nu țin. CS Ciurea a fost echipa mea. Așa, jucători la Dubrava pe care am avut și eu, atât la echipele, la Erbiceni, la Bârnova, la CS Ciurea, dar nu vreau să supăr pe nimeni. Eu la începutul sezonului trebuie să recunosc că am ținut cu CS Ciurea sau acum fără nicio a doua variantă, Dumbrava, pentru că nu știu cum să zic. Vreau diversitate, adică cât mai multe campioane, dacă corect, ca să nu fii Alex Rotaru numai el campion. Da. Sau Luceafărul. Mai ales dacă se uită acum. Se urmărește. Da. Pentru diversitate. Asta nu înseamnă că nu mi-am dorit să ia Monte sau observ că totuși Dumbrava parcă pasau în celelalte meciuri mai bun. Ori acum stau la cutii CS Ciurea și nu prea le ies nici jucării celor. Ei sunt cu o mână pe trofeu. Știi cum e. Orice adversar întâlnești. Dacă nu ții între golul. La golaveraj sunt mai buni ca Monte, nu? Dumbrava. Da. Sunt la mâna lor, la fel cum a fost Amonte înaintea meciului cu Wolves. Da. Dar mai este de jucat încă. Nu prea mai este, cam asta e. Dumbrava cu cine mai are? Dumbrava Tineretul și Amonte cu Astoria azi și cu Slobozia după. Azi se joacă. Da, azi cam am spus la începerea meciului, cam 90%, 95%. Calistru. Soroceanu la minge acum. Da, au obosit cei de la CS Ciurea, văd că nu prea mai. Doar v-am spus dacă pentru un contraatac. Florea. Bravo, Mișa, bravo, uite. Da. Nu știu dacă s-a prins pe video tot, că nu prinde în cauza. Reparăm. Da, mingea iese în out acolo, pasă bună de-a lui Buză. A venit și Uluc, cred că Uluc acum ține cu Dumbrava, cred că dacă îl văd acolo, nu? Uluc a fost o sezonul anti-Amonte. Nu prea se împacă el cu Alex, dar mai glum, mai serios, chiar vorbeam sezonul ăsta. Au fost două curente în divizie, ori anti-Amonte, adică două interese. Și apără Nicu, da. Deci două chestii. Florea menționat în sezonul ăsta, berea rece la grătăreul Evei și toți anti-Amonte sau anti-CS Ciurea. Îl așteptăm. Da, mingea n-a intrat în teren. Mingea nu a intrat în teren. E oarecum Marian, e oarecum normal curentul ăsta. De fiecare dată adversarele își doresc să câștige împotriva campioanei. Așa se întâmplă și cu Luceafărul, acum cu Amonte. Corect. Spuneam, pentru diversitate e frumos. Și există motivații pentru toate echipele și pentru sezonul. Scuze. Deci CSU, dacă pierde el, s-ar putea să pierde și locul 3. Da. Pasă bună, nu reușește.
Respinge Marian Pici. Am înțeles și Uz a venit formul restrâns. Da, astăzi, eveniment, da, fault al lui Andrei asupra lui Ciprian Baciu. Da, cei de la au un eveniment, am înțeles că Păpăruz are cununia civilă, dar ei joacă mai bine când vin de la cununii, de la... Ei nu știu dacă vin ei, asta e ideea, că era... Vine numai prietenul meu, Dan Vâlcu, domnul antrenor, că m-a sunat duminica trecută, eram la servici, m-a sunat, nu i-a răspuns să-mi spună cum conduci cu 5-2 și ei cu 6-5. Păi cred că ți-ai închis telefonul. Da, am închis, nu, eram atât de supărat încât Mariane, nu puteam să cred. trebuie să privești și partea prin apă. Corect, Una corect. peste alta ai scris istorie. Adică o întoarcere din asta. Da, mai rar. fault asupra lui Pici. Da, fair play, băieți, își dau mâna. Așa este și frumos. Lovitură liberă acum, să vedem în fața porții. Respinge Florea, Petrică Neagu. Fault, da, fault, clar. Da, un pic vânt acum și CSU. Tocmai ce spuneam mai înainte, s-ar putea să, pe final, să vedem un gol al CSU-ului. Să-l bucurăm pe Alex, nu? Rotaru. Nu-l văd pe Manu, încă nu a apărut. Bravo, colțul. Da, a încercat. Da, ce se ciurea? Bate out. Legat de formula susținerea lui CS, am intrat și în perioada concediilor. Am încercat în acest sezon să nu prindem luna iulie, dar au fost misorile ele, a fost parte de două etape. Un doi al lui domnului Vice. Petrică, Pici. Da, uite, 4 contra 2. Ia să vedem. No, șut. Remarcam acum, Mariane, ce Buză, dacă de la Monte, unde a avut un rol foarte important în Da, la câștigarea campionatului marchează un gol foarte important. Și aproape o face Va ieși și campion, nu? Florea respinge înapoi. Ca să vedem șut. Totuși un meci strâns. Nu prea iese CSU din aici, dacă ar ieși pe... S-ar marca goluri. Brava, trebuie să mai dea un gol, altfel e problematic. Așa, Florin, mă uit, îi face marcaj foarte strâns lui Nicu Mertic. Nu lasă de atac, împins Da. acolo Nicu Mertic, ceva mai în spate sunt Tănase și Tănase celălalt. Preluarea lui Buză, da, un pic acolo de talpa lui Ciprian, fault clar, fault clar. Mă uit că nu prea a făcut schimbări Dumbrava. Acum iese Buză, intră Buză, el este Marnică, nu? Da, Arăriță sau nu știu cum e exact. Are și puține soluții. El mai are pe Țapu care ar mai putea mișca. Da, care băiatul care e lângă Bogdan acolo, nu? Ce anume? Care e lângă Bogdan. Sămian. Da, el e Da, e un jucător cu profil defensiv. Dumbrava nu are nevoie neapărat de oameni în apărare. Fault în atac al lui Vasile. Îl văd și domnul Vâlcu. Da, uite acum vine prietenul meu, domnul Vâlcu, dar el vine numai el, jucătorii, cred că... Domnul Vâlcu vine Vâlvoi. Vâlvoi. Ba da, vine cu frații, uite, așa. Uite, acum intră pe poartă omul, încrezător că va câștiga azi. Și spuneam că sunt câțiva jucători care la CSU lipsesc. Foarte probleme de lot și pentru Astoria am fost anunțat de Manu. La fel și pentru Ulz, spuneam, un eveniment fericit în familie, acolo Păpărâz, cununie civilă astăzi. Este și perioada concediilor. Iarăși Ciprian. Da, un joc de tatonare, deci nu prea reușesc cei de la Ciurea să iasă din jumătate. Domnul Vici, țineți aproape, da?
ar trebui să schimbe viteza Dumbrava. Da. A marcat golul de Măcar 2-0. 2-0 să mai liniștesc. Deși ei au antecedente, au avut 2-0 și cu Amonte. Da. Ce tare! Băi, ratare a lui Marinică. Și uite, ia să vezi cum... Da, e Calistru acolo, da. Paranghel. Da, șparangheluș. Eu crescut pâncile de la șparangheluș. Sincer, parcă mi-aș dori așa să egaleze Ciurea ca să mai vedem fotbal după aia. Nu numai tu, și Alex Rotaru. Alex Rotaru, el, băi, cred că stă cu deci la picioare. Radu Tănasă schimbă cu Petrică Neagu. Pici. Da. Ia uite. Minutul 13. Deci mai sunt încă 17 minute. Este de joc. I-a dat în șparangheluș, i-a dat acum lui Calistru și îl doare tare. Da, săracul îl doare pulpa, da, îl doare pulpă. De la șparanghel eu crescut. Dă-i cu spray acolo. Dă-i cu spray la șparanghel. Ciprian. Schimbă direcția de mers Radu Tănasă. Petrică Neagu pierde mingea. Soroceanu. Nu au cu cine să combina în față cei de la Dumbrava. Liniștesc un pic jocul. Iarăși mingea ajunge la... Ia auzi cum îi spune colegul lui, Cioară. Nu vrea să joace cu tine, nu? Așa îi spui tu lui Șparangheluș? Fault clar al lui Petrică Neagu, da. Da, fair play. Mă uitam la curtmetrajul lui Bogdanel Costea, Ionuț Moisei, un suporter foarte înfocat al echipei Dumbrava. A promis că dacă câștigă Dumbrava campionatul, le dă o săptămână de băut la jucătorii Dumbravei. Ai seama că îi trebuie multă bere de la Bogdanel. Lovitură liberă acum. Și apără Nicu, da. Pici, primește Pici, fără fault. Da. Bravo. Da, fault, dar nu lasă jocul să continue. Florea. Soroceanu. Andrei. Și revine Vasile. Vasile, cum spun băieții, ori mingea, ori jucătorul. Dar având un cartonaș galben, a lăsat-o un pic mai moale. Nervii s-au calmat. Și săritură în bazina lui Marinică. Nu? Săritură în bazina lui Marinică. Da. Nicu Mertic se deplasează de lângă Florin și dacă îl scapă, stă foarte bine Dumbrava în apărare. Lucian, un jucător, sincer nu l-am văzut până în sezonul ăsta, dar un jucător șut și apără Nicu, da, un șut foarte frumos al lui Soroceanu, Calistru cred că îi vine rău de la Șparanghel. De la Șparanghel îi vine rău. Calistru nu prinde sezonul 5 rândul ăsta. Da. Pasă frumoasă. Da, de posedare celor de la Dumbrava. Aur pentru ambulanța lui Machi. Eu chemam să-i dea o pastiluță contra Șparanghelului. Fault clar. Da, au mingea acela de la... O diagonală. Ia să vedem. Da, v-am spus tocmai de Lucian. Vă spuneam de Lucian, un jucător nu l-am văzut până sezonul acesta. Și în apărare și în aport Și ofensiv. are o vârstă un pic mai ridicată și el observ. E puriu, așa. Soroceanu și
și șut. Infuzie Da. de sânge proaspăt. A intrat țapul în Da, atacul da. Dumbravei. Au de poartă celor arată domnul Marian Nistor. Ciprian Baciu. Da, mai sunt Florea. Posedează Florea. Schimbă cu Marnică. Și tot Ciprian Baciu. Aici să vedem dacă... Bravo, domnul Ișa! Păcat. Stavul Poiu de Calistru la pândă. Soroceanu văd că a intrat în mijloc. El de obicei joacă în bandă. Cum ce spuneam, cei de la CS Ciurea n-au nicio schimbare și așteaptă Pavel. Trag de timp. Out cei de la Dumbrava. Auzi, urât mai faci Calistru. Cred că ce gust are și paranghelul ăsta. Și ne uităm la Baby cum se încălzește, parcă face dansul pinguinului. Subțirei și cei de la Slobozia, observ. Stejarul. E final de sezon. Da. Mai vin doi de la Slobozia. Vedem la Da, vine și saxofonistul, da. Caliman. Caliman, da. Mariane chiar îi spuneam lui Emi, dacă bagă un saxofon pe Ia maneaua să vedem aia acum. Da, pe zici? maneau, da. Iese hit? Iese hit. E de ăsta hit comercial. Da, chiar mi-a plăcut melodia lui Manu. Lui Manu? Da. Atac celor de la Dumbrava. Manu e ciocărlia diviziei. Ciocârlie, da, frumos spus. Vai, ce ratare. Se spun despre artiști populari, de muzică populară. Da, Florin foarte simplu acolo, dă cu Pavel. Mariane, dar ce vreme bună de fotbal. Da, uite. Acum să vedem dacă merge berea de posedarea lui Ciprian. Ce v-am spus. Deci, da. Sunt trei în fața lui. Nu reușește, a prins pe culoare la Mertic. Dă mingea aia Erau trei de afară. la Dumbrava acolo și au blocat acum contra la Dumbravei. Chiar să ne ia Petrică. Da, uite, 4. Da, uite, se descoperit Ciurea. Bravo, Nicu, da. Risc din ce în ce mai mult. Da, de acum... Păi ia să vezi de acolo. Ia fum acum. Ia uite. Tănase. Nu, niciodată nu s-a Suficient dat. incomodat de Niciodată Penciu, nu s-a dat, nu s-a dat fault. Da. Nicu Mertic nu mai poate. Mai sunt, cred că 10 minute. Nu mai merge, nu? Da. Observ și o relaxare din partea celor de la Dumbrava. Se joacă cu focul Dumbrava. Da. Păi ai văzut cum contraatac aici și a putea, dacă... Da, dacă... Uite, toată tribuna îl huiduiește pe Calistru. Pas bun al lui Mișa. Florin de foarte frumos, Florin acolo, foarte calm. Da. Nicu, Marian Gurzum, pasă la Pici, da, pasă greșită, iese Florin de în apărare, Soroceanu, Buză nu are cu cine întoarce înapoi, iese Florin. Și pasă. Da. Și este 2-0, gol al lui Soroceanu cu călcăiul, foarte frumos golul, pasărea lui Sebi. Și da, este 2-0, cam meciul este încheiat, toți jucătorii văd al Dumbravei se felicită acolo. Da,
Tocmai ce spuneam, dacă nu marchează, să joacă cu focul cei de la Dumbrava. Au marcat. Golul de care spuneam, golul izbăvit. Da, ăsta e gol 2-0, dar totuși mai este de jucat. 2-0. Da, e, da, CS nu are puterea n-au fizică, putere. în primul rând. Prospețimea fizică. Da. Uite, deja ăștia de la Dumbrava au făcut deja iară 2 schimbări. Gata, de acum, hai! Hai, lui Andrei! Întoarce-te, Mișa, întoarce-te, Neamișa, întoarce-te! Ce faci? Da, noi ieșit. Avem acum. Da. Bate CS Ciurea. Nu, în prima fază nu ieșise în prima fază, nu ieșise. Avem var aici. Da. Avem varul aici și nu ieșise. Deposedarea lui Buză. Și apără Nicu iarăși. Meci frumos făcut de Nicu. Astăzi a avut câteva intervenții. Florea. Sebi. Florea. Pasă bună lui Sebi. Da. Chiar pasă frumoasă dată de Sebi la golul 2 către Soroceanu. A fost Sebi Sărbu a pasat? Da, Sebi. Imaginează-ți un gol decisiv decis, dacă putem spune așa, de 2 foști campioni. Da, păi Amonte, Sebi și cu Buză, foști 2 campioni cu Amonte, uite acum. Proporții de 99% campion Dumbrava la acest scor. Are un meci cu Tineretului. Tineretul e echipă care n-a mai câștigat din prima etapă. Și au de poartă, da. Stejarul Ciurea a fost un 3-2 atunci. Da, chiar a rămas uimit și ăla meciul ăla să bată Tineretului prin Stejarul. Da, Stejarul a avut un start de sezon prost și a revenit pe parcurs. Azi au meci cu Slobozia, imediat după acest joc. O revanșă pentru Bogulică, i-a promis-o lui Bebe. Da. Singura victorie, singura victorie a Sloboziei de sezonul trecut a fost cu Stejarul. Uite că la Slobozia a venit și Cocea. Da. Dar nu cred că joacă. Cu greutate, nu joacă. Mare greutate. Fix noi ne-am găsit să vorbim, Marian, de greutăți. Da, el are 25-28 de ani, noi avem... Asta nu e o scuză cu vârsta. Eu mă uitam că în măsură ce trec ani, din ce în ce mai greu să mai punem câte un kil, două, mai punem... Da, să-mi car bidonul din față, mai ales că stau și cu ori. Da, tragere de celor de la Dumbrava. A vrut cu bicicleta. A vrut el bicicletă Buză, dar era să-l bicicleteze pe Nicu. Corner celor de la Dumbrava. Da, CS Ciurea bate out. Din câte se observă, Calistru nu mai este în teren. E liniște. Un 2 făcut de Mișa, păcat. Un 2 făcut foarte frumos, am spus. Da, cred că este cel mai în vârstă jucător, domnul Vici, de la divizia de Ciurea. Da, iarăși vă spuneam Vasile Topor. Și acum ia să vedem la pici, să vedem din spate, pas bun și ocazie era cât pe ce autogol să fie. Pasă greșită a domnului Vici. Soroceanu iar la joc. Soroceanu pasă la... Și ratează iarăși cei de la Dumbrava. Deposedează Ciprian. Hai, Mișa. Bate aut, domn Mișa. Sistemul cine prinde mingea mai... bate aut. L-aș întreba pe Alex Rotaru așa, dacă totuși se mai uită, e bine? Una peste alta, vorbim serios acum despre Amonte, gândiți-vă că a fost de 2 ori vicecampioană, odată campioană și cel mai probabil anul acesta vicecampioană. Cu parcurs constant. Și cu toate că a plecat în fiecare sezon de 2-3 jucători. Alex știi, se mobilizeze.
S-a reinventat de fiecare dată, Alex. Un bun organizator. Ca la armată, știi cum se spune. Eu am zis că intre Bogdan la 3-4-0, dar se pare că riscă la 2-0. Ba da, A uite intrat? acolo, nu Vai! Să Bogdan vedem, are- el își face și un pic freza acum, poate dă gol totuși. Da, să vedem, ridică are șor, contracte da, de da, da. imagine cu... Păi, stă bine așa ca fotbalist. Arată bine, Arată da. bani și el alea cât Până în momentul în care când atinge mingea la el, e gata. Acolo. Bravo lui. Să vedem micii dacă sunt buni astăzi. Asta apropo de reprezentanță. Da, da. Ian Dumbrava a mutat Da, foarte bine în pauza de iarnă. Da, au venit câțiva jucători. Ce spuneau jucătorii Florin, de la Monte, l-a luat Florin pe Buz, Florin de la Tineretului, Florina Elenia Da, acum da. la minge. Un jucător foarte bun. Da. Stă foarte bine în teren. Buză, Andrei, Lucian S-a reîntors și Șparan. și 3-0. Bravo, da, centrare foarte bună. Amarande, Și eu credeam că dă Bogdanel golul, dar el este fundaș central acum, uite. Bogdanel e fundaș central și cine dă golul? Ești liniștit, Bogdan? Mai vrea. Sunt două goluri marcate într-un interval relativ scurt de timp. Goluri care ar fi trebuit să vină Și mai devreme. mingea se duce pe deja cred că s-a terminat. Scorul, bravo, Dumbrava, felicitări. Felicitări, Bogdan, și mult succes în continuare. Ia!